Majoritatea oamenilor nu se trezesc dimineața cu gândul să-și distrugă viața, dar drumul spre ruină e făcut din pași mici, aproape imperceptibili. Anonim există un adevăr brutal, nespus, despre femeile măritate. Un adevăr pe care majoritatea bărbaților nu-l văd. Și tocmai acest adevăr le face cele mai ușoare ținte. Nu pentru că sunt slabe, nu pentru că nu au morală, ci pentru că natura umană este programată pentru tentație. Nimeni nu se trezește într-o zi și spune: azi o să distrug tot ce am construit până acum. Nu. Totul începe în momente mici, în conversații aparent nevinovate, în priviri care durează o secundă în plus, în felul în care inima ei bate un pic mai repede, când primește un mesaj de la cineva care nu e soțul ei. Psihologii studiază fenomenul ăsta de zeci de ani. Îi spun eroziunea lentă a limitelor, un pas mic, o gândire mică. Și tot așa, până într-o zi, când se uită în oglindă și nu mai recunoaște femeia care o privește înapoi. Și atunci, de ce unele femei măritate sunt atât de ușor de atras? Și mai important, cum își justifică ele asta în fața lor? Fix despre asta o să vorbim acum. 1. Golul. Nespus. De ce unele neveste caută atenție în exterior? Căsniciile mari sunt parteneriate. Nu poți avea o căsnicie mare fără să fii un partener adevărat. Helen Mirren, căsnicia, la cel mai bun nivel, este o legătură care trece testul timpului, al provocărilor și al tentațiilor, dar nu toate căsniciile rămân la fel de puternice cum erau la început. Unele femei, chiar și după ce au rostit jurăminte, încep să tânjească după atenție din altă parte. Și de cele mai multe ori, nu e vorba doar de atracție fizică, e ceva psihologic. Cea mai mare greșeală pe care o fac oamenii este să creadă că aceste femei caută o scăpare. În realitate, multe dintre ele, pur și simplu, caută ceva ce au pierdut pe drum. Ființele umane sunt programate pentru conexiune, iar femeile au o nevoie profundă de intimitate emoțională, nu doar de prezență fizică. La începutul căsniciei, intimitatea e puternică, conversații târzii în noapte, priviri furate, sentimentul că e văzută cu adevărat. E amețitor, dar cu timpul, rutina preia controlul dintr-o dată. Viața devine un scenariu previzibil, conversațiile profunde se transformă în discuții despre lista de cumpărături și treburi prin casă. Pasiunea face loc datoriei și, cel mai rău dintre toate, ea începe să se simtă invizibilă. Aici începe pericolul. Dr. John Gottman, un psiholog cunoscut în domeniul relațiilor, explică: nu conflictul distruge relațiile, ci indiferența. Când o femeie nu se mai simte observată de soțul ei, mintea ei subconștientă începe să caute validare în altă parte. De multe ori, fără ca ea să-și dea seama, oamenii fac orice ca să nu se simtă singuri, chiar dacă asta înseamnă să se piardă pe ei înșiși. Mici album, un compliment simplu de la un străin, o conversație cu un bărbat care chiar ascultă, un moment în care se simte iar interesantă și, brusc, acea mică interacțiune devine oxigen. După ani de sufocare emoțională, căsnicia vine cu responsabilități, previzibilitate, stabilitate, dar partea urâtă a stabilității este că, de multe ori, ucide emoția. În psihologie, asta se numește efectul Coolidge, ideea că noutatea este ceea ce declanșează dorința. Atât bărbații cât și femeile sunt atrași de necunoscut, de emoția a ceva nou. Și dacă o femeie e căsătorită de ani de zile, dacă fiecare zi e la fel, dacă fiecare interacțiune pare repetitivă, atunci cel mai mic semn de noutate poate părea electric. Nu pentru că nu-l mai iubește pe soțul ei, nu pentru că ar fi o persoană rea, ci pentru că îi lipsește emoția de a se simți dorită.
suntem cei mai vii atunci când suntem îndrăgostiți. Dar dragostea nu e doar să fii împreună, e să fii ales din nou și din nou. F. Scott Fitzgerald, când o femeie se simte dorită, când simte că are putere asupra dorinței unui bărbat, îi amintește de o versiune a ei, pe care credea că a pierdut-o de mult, versiunea tânără, încrezătoare, cea care se simțea natural atractivă. Și chiar dacă nu are intenția să treacă vreo limită, poate începe să se apropie periculos de mult de ea, pentru că, în acele momente, se simte vie din nou. Un alt motiv, despre care lumea vorbește prea puțin, pierderea identității sociale. Multe femei, după căsătorie, simt că au încetat să mai fie ele însele. Acum sunt soția cuiva, mama cuiva, cea care are grijă de toată lumea. Identitatea lor se schimbă de la cine sunt eu la cine sunt eu pentru ceilalți. Înainte de căsătorie, era un mister, o persoană cu visuri, interese, pasiuni. După căsătorie devine soție, mamă, femeia care ține totul în echilibru. Și oricât de frumoase ar fi aceste roluri, pot să devină sufocante. Când o femeie nu se mai simte o persoană unică, va începe să caute interacțiuni care să-i reamintească cine e ea cu adevărat. Și uneori, acea interacțiune vine sub forma altui bărbat. 2. Jocul justificărilor. Mintea va găsi mereu o modalitate să justifice ceea ce inima deja a decis. Anonim, nimeni nu se trezește dimineața spunând: azi o să-mi înșel soțul. Nu așa funcționează. Când o femeie măritată începe să se implice în comportamente riscante, fie ele emoționale sau fizice, nu se întâmplă dintr-o dată. Este un proces lent, alunecos, care, de cele mai multe ori, este justificat în cele mai ascunse colțuri ale minții ei, cu mult timp, înainte să se întâmple ceva în realitate. Pentru că adevărul e simplu. Vina e un bagaj greu de dus. Și dacă reușește să se convingă că ceea ce face nu e chiar așa, de rău nu mai trebuie să poarte acea greutate. Deci, cum se întâmplă, cum își justifică o femeie măritată călcarea unei limite, la început, totul pare nevinovat. E doar puțină atenție. Care-i problema? Doar vorbesc cu el. Nu-i nimic greșit. Nu-l înșel. Doar mă bucur de moment. Creierul uman este un maestru al auto-înșelării. Dacă ceva se simte bine, dar contrazice valorile morale, creierul găsește scuze ca să umple golul. Psihologii numesc asta disonanță cognitivă, tensiunea care apare când acțiunile noastre intră în conflict cu convingerile noastre. Și când tensiunea devine prea mare, mintea deformează realitatea ca să se protejeze. Cea mai ușoară persoană de păcălit ești chiar tu. Richard Feynman. Și atunci, femeia care odată era total loială începe să joace jocuri mentale, minimizează propriile acțiuni. E doar un flirt, nu aș face niciodată ceva serios. Dă vina pe altcineva. Dacă soțul meu ar fi mai atent cu mine, n-aș avea nevoie de asta. Își separă viețile. Asta nu are legătură cu căsnicia mea. E doar ceva pentru mine. Dar aici vine partea cea mai periculoasă. Cu cât se justifică mai mult, cu atât merge mai departe. Pentru multe femei, prima trădare nu e fizică, este emoțională. Și tocmai asta o face atât de periculoasă. Pentru că la înșelarea fizică, granițele sunt clare. Un sărut, sex, contact intim. Nu există zone gri, dar într-o aventură emoțională, totul devine nebulos. Mesaje târzii, conversații prea profunde, împărtășirea problemelor personale cu alt bărbat, în loc de soțul ei, la început își spune: e doar emoțional, ce rău poate fi? Dar intimitatea emoțională
e incredibil de puternică când o femeie începe să-și împartă mintea, gândurile și emoțiile cu alt bărbat. Deja a început să se desprindă de soțul ei. Trădarea nu e întotdeauna un act fizic. Momentul în care începi să ai secrete față de partenerul tău, ai trecut deja linia. Necunoscut și aici începe adevăratul pericol. Pentru că atunci când emoțiile sunt profund implicate, granițele fizice încep să cadă. Justificarea finală, merit asta ultima și cea mai periculoasă formă de justificare, este celebra frază merit asta. În acest punct, ea nu mai vede comportamentul ei ca fiind greșit în mintea ei. Este 100% justificat. Am sacrificat atât de mult pentru căsnicia asta. Merit să mă simt bine din nou. Mă ignoră de ani de zile. Dacă lui nu-i pasă, de ce mi-ar păsa mie? Am fost loial atâta timp. Și pentru ce? La ce bun? Ăsta este momentul fără întoarcere. Acum, conexiunea emoțională pe care a creat-o cu alt bărbat pare mai reală, mai intensă decât propria căsnicie. Mintea ei este complet convinsă că să treacă linia nu înseamnă trădare, înseamnă dreptate. Și când cineva crede cu adevărat că are dreptate, nimic nu-l mai poate opri. 3. Punctul de ruptură. Lanțurile obiceiurilor sunt prea slabe ca să le simți, până devin prea puternice ca să le rupi. Samuel Johnson, fiecare poveste are un punct de unde nu mai există cale de întoarcere, momentul în care nu mai există doar vorbim, nu mai există e doar un flirt nevinovat, nu mai există justificări. Jocul nu mai e joc, devine realitate. Și partea cea mai înfricoșătoare, majoritatea femeilor nu-și dau seama când ajung aici. Până nu e prea târziu. În psihologie există ceva numit teoria pragului. Explică de ce oameni care jurau că nu vor face niciodată ceva ajung totuși să o facă, pentru că partea grea nu e să o faci, ci să o faci prima dată, primul mesaj, despre care știe că n-ar trebui să-l trimită prima întâlnire, doar ca prieteni, primul atins, care durează o secundă în plus, și ea nu se retrage. Ăla e momentul în care totul se schimbă, pentru că după prima dată, a doua e mult mai ușoară. Ceea ce facem repetat, asta devenim. Aristotel, înainte să-și dea seama, ceea ce înainte părea interzis, începe să pară normal. Cea mai mare minciună pe care oamenii, și o spun când merg pe o cale periculoasă, este: pot să mă opresc oricând vreau, dar chiar pot? De cele mai multe ori, nu. Pentru că, odată ce ceva declanșează o reacție emoțională, devine dependență. Neuroștiința a demonstrat că atracția romantică și sexuală activează aceleași circuite în creier, ca și dependența de droguri. Acel val de dopamină de la o nouă conexiune este intoxicant, ca o doză de care nici nu știa că are nevoie. Așa că, chiar dacă își spune, e ultima dată, va găsi mereu un motiv să se întoarcă, pentru că, la acest punct, nu mai e despre celălalt bărbat. E despre cum se simte ea când e cu el. La început, minciuna pare ciudată. Să ascunzi un mesaj, să inventezi o scuză, să simți cum inima îți bate tare. Când soțul întreabă, cu cine vorbești, pare greșit. Dar mintea umană este înfricoșător de adaptabilă și, cu timpul, vina se transformă în strategie. Ea devine din ce în ce mai bună la a-și ascunde urmele. Atât de bună că nici măcar nu mai simte vină. Începe să creadă propriile minciuni. Și aici începe spirala. Cu cât secretul durează mai mult, cu atât e mai greu să iasă din el. Își spune, o să închei asta săptămâna viitoare, luna viitoare, în curând, dar săptămânile se transformă în luni
și când își dă seama, e deja prinsă în propria plasă. Și atunci vine ultima mare schimbare în mintea ei, nu mai vede căsnicia ca fiind relația principală din viața ei, soțul ei. Devine celălalt bărbat. Conexiunea reală, adevărata pasiune, adevărata intimitate se întâmplă în altă parte. Și chiar dacă, fizic, nu a trecut încă linia inima ei, a trecut de mult. Și când asta se întâmplă, există doar două finaluri posibile, fie e prinsă sau fie pleacă singură din căsnicie, incapabilă să mai ducă o viață dublă. Așa că, de ce sunt unele femei măritate cele mai ușoare ținte? Pentru că ele nu caută să înșele, caută să simtă ceva ce au pierdut și când găsesc asta, să iasă pare imposibil, nu pentru că nu-și mai iubesc soții, ci pentru că și-au convins singure că ceea ce au găsit e ceva ce nu vor mai avea niciodată casă. Și când convingerea asta își face loc în mintea ei, nimic nu va mai fi ca înainte. Dacă ai înțeles adevărul ăsta, ai puterea să vezi ce alții nu văd, să citești printre rânduri, să recunoști semnalele tăcute înainte să devină ireversibile. Și cu această cunoaștere nu vei mai fi niciodată orb în jocul ăsta. Ne vedem în următorul video.